Salutare guys și bine v-am regăsit la un nou trend foarte viral. Astăzi vă arăt cum puteți să-l postați și noastră la story. În primul și în primul dați pe lupă și scrieți așa. Acesta este contul meu. Când dați pe poza de profil sau în AdWords, vă studiați să intrați în AdWords. Dați mai departe. Acesta este trendul. Apoi apăsați pe AdWords și selectați o poză care să corespundă cu acest trend. Eu, de exemplu, o voi selecta pe aceasta și după ce ați selectat poza, apăsați Your Story. Dacă v-a plăcut acest trend, nu ezitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și, de ce nu, să îmi dați un follow pe Instagram. Pe data viitoare, vă pup, ciao!